Maică prea curată și nevinovată, împărăteasa cea aleasă de Dumnezeu pentru a dărui lumii minunea mântuirii, cea prin care sieși Domnul s-a pogorât printre noi și ne-a luminat cu înțelepciunea sa. Tu, Sfântă Fecioară, mi-ai fost mereu mie mângâietoare în clipele grele. Tu mi-ai înveselit sufletul de atâtea și atâtea ori și Tu mi-ai împlinit rugăciunile atunci când la Tine am căutat ajutor. Și de aceea continui să port nădejde în puterile Tale și Te rog să mă ții în bună pază și statornică mulțumire și de acum înainte. Dă-mi luminare și înălțare a gândurilor mele de la cele lumești la cele de dincolo de lume. Dă-mi să cunosc bucuria chibzuinței, a smereniei și a blândeții creștinești. Ține-mi mintea în dreaptă judecată, trupul în curată înfrânare și sufletul în liniștitoare credință. Și roagă-te Fiului Tău și Domnului nostru, Iisus Hristos, ca să-mi vadă strădania și să-mi alunge nevoința și să nu mă ferească de minunile sale. Căci luminat e chipul Tău, Maică Sfântă, de toate binefacerile pe care ni le-ai dăruit și neajunsă în vecie e puterea Ta. Amin. Maică Sfântă, luminează-mi cugetul ca să pot să înțeleg și să primesc cu liniște toate acele lucruri ce nu stau în puterea mea. Dă-mi tărie sufletească de a putea schimba acele lucruri ce stau în puterea mea. Și dă-mi bună cunoaștere și dreaptă judecată pentru ca să pot face diferența între ele. Nu lăsa ca întinăciunea și tristețea să mâhnească inima mea. Nu lăsa ca neputința cea izvorâtă din deznădejde să mă țină în loc sau să mă împiedice să-mi împlinesc dorințele. Și nu lăsa, măicuță, ca oamenii vicleni să-mi fure bucuria, cea pe care a sădit-o în mine, credința cea curată. Ci dăruiește-mi Tu zâmbet neprefăcut și fericire nemăsurată pentru toate rugăciunile pe care ți le trimit și pentru toate dățile când în numele ți-l cinstesc. Amin.